Bun, și bine ați la un episod din Summoner. Astăzi vom juca acest joculeț minunat. Eu zic că merită, măi, merită. Dar Dragon, de ce nu dai sonor? Că nu se aude nimic. Jocul nostru nu trebuie auzit. Și m-am mai jucat eu, Dragons și cu Mini. S-au mai jucat, adică eu și cu Mini. Ne-am mai jucat joculețul ăsta și am făcut roze cappuccino. Cappuccino. Și l-am pus în locul lui Rocky. Să-mi ziceți dacă îl vreți pe... Lui Moca. În locul lui Moca. Păi și da. Moca, Malti și cappuccino. Pe rândul din față. Și ăsta e pe rândul din mijloc. Sparky. Sparky. Pe rândul din spate am pus pe cei mai slabi, să fiu eu. Pentru că nimeni nu poate ajunge acolo. Nimeni. Dacă ajunge cineva am un diopism. La ăsta e papa. Sau Zic că la data viitoare vom face o reacție la, nu știu, o să văd eu, vreau să fac o reacție în următorul episod. Zic și eu, nu am făcut niciodată pe acest canal o reacție. Uite câți bănuți mai avem, Dragons. Ca să știți, ne-am dus la cufărul ăsta și am văzut că am strâns la bănuți 6 miliarde. Nu exagerez, 6 miliarde. Chiar nu exagerăm. Chiar nu Exagerăm. Mamă. Chiar nu exagerăm. Deci vă zic eu, nu exagerăm. Efectiv, am avut 6 miliarde. Nimic mai mult, nimic mai chisin. Doamne, de ce nu vorbesc așa de încet? Și dacă vă întrebați de ce nu ne mai jucăm Rage of Card Force, este pentru că am renunțat la acel joculeț. Nu-l mai vreau. La Rage of Card Force. Da, nu. Vreau să sumonez. Doamne, ce greu este. Am vrut să fac și eu Dragon. Mi-a dat totul Moca. Dacă mă întrebați, da, ne poate da același lucru. Oh, gata. A venit bossul, ne-am dus. Hai că ne-am dus. Bine, serios, ne-am dus, că suntem acum pe hard, nu pe normal. Dacă vă uitați, noi suntem pe The King, pe ăla cu regele ăla galben de aur. Cu regele. Ce asta? Wow! Ce boss e ăla? Ce boss e ăla? E ca ăla cu gheață. Hai să-l upgradăm pe ăsta. Ce este asta? Ce s-a întâmplat? L-a înghețat pe Teddy. Dragonașilor.
I-am plasat pe cei mai slabi. Nu. Mie e speriat și el. Pentru că nu știm ce s-a întâmplat. Ok, l-a încetinit ca să-i poată da cappuccino. Oh. Ce papapius de la prosta. Papapius de la... Ajutor! Help me! Help me! Hey, help me! Mami. Mama. Sunt traumatizat. Uite, pe clasic, normal. Mami. Doamne. Deci, da. Nu voi mai încerca modul ăla de joc nici măcar o dată. Putea. Este destul de nu mai știu ce să zic. Sunteți gata să-i dăm un numare? Bam! Nu văd Dragons. Mamă, deci... Bine, cred că meritau gemurile alea un video. De fapt, nu. Pentru că nu vreau sponsori. Nu vreau să fac... Iar vine. Ăsta e sellerul. Data trecută a fost... Hai mă, la banii mei. La banii mei ce-mi iau? Că-s bogat. Eu-s bogat. Andrei, avem doar o 10 bani. Și ce? Oh my god. Oh my god. L-am trăznit în cap. Cum mai să ți se trăznească la un pădurar așa? Eu zic că nu ar fi prea bine pentru pădurar. Deci,
și eu. Stai. Păi și ce fac cu... Ce fac cu aceste power-up-uri? 70 de power-up-uri am. Mai mult decât bănuși, decât gemuri. Sau cristale. Bine. Și după cum puteți vedea, totul este boom. Îi rupem pe toți. De ce mai încearcă ăștia că i-am rupt? Eu fac bani instant. Deci, efectiv, 134 de bănuți. Așa, la mișto. Hai, bă. Ia de aici 137 de bănuți, așa, la mișto. Hai, 140, bă. Că sunt bune. Nu dacă e cu reclamă, nu dacă e cu bani. Am bani. Dacă era cu bani, era da. Da, măi, că noi avem... Câți bani avem? 150. Opa, cred că s-a cam supărat cineva. Haide că a contat dacă s-a supărat. Și bun, și cam atât a fost și cu acest episod. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! Bine, Dragona și eu, ne vedem data viitoare. Pa, pa!